Dorim să vă prezentăm activitatea ce o desfășurăm în cadrul Asociației de Asistență Socială și Educație. Misiunea noastră a surorilor benedictine ale Divinei Providențe este să primim, să asistăm și să educăm copiii și tinerii, în mod deosebit pe cei aflați în dificultate. În anul 1996, pentru a răspunde nevoilor comunității, am lansat proiectul Casa pentru Copii Maria Montini la Vețari în Oituz. Acesta este un serviciu social pentru protecția copilului, ce asigură un mediu potrivit și prietenos pentru dezvoltarea armonioasă și completă a identității personale a copiilor și tinerilor, care nu pot fi pentru o perioadă în grija propriei familii. Oferim servicii de găzduire, de îngrijire, de educație, asigurăm hrana și pregătirea în vederea integrării familiale și socioprofesionale, astfel încât copiii să devină persoane mature pe plan fizic, intelectual, social, cultural și să participe activ în societate. Am educat și asistat în Casa Maria Montini la Vețari mai multe generații de copii și tineri. În prezent, găzduim și îngrijim un număr de 28 de copii, având vârste cuprinse între 7 și 20 de ani. Aceștia beneficiază de toată atenția și implicarea noastră 24 din 24 de ore. Cei mai mulți dintre ei au venit în centru rezidențial cu mulți ani în urmă, unii chiar și la vârsta de 2 ani, rămânând în grija noastră pentru o perioadă mai mare până au devenit independenți. O parte dintre copii provin din aceeași familie naturală, 2-4 frați, pe care ne străduim să-i ținem împreună, construind relații pozitive și încurajându-i să se susțină reciproc. Obiectivul nostru este să le oferim copiilor și tinerilor o educație corespunzătoare. De aceea colaborăm cu o echipă de profesioniști specializați în consiliere psihologică, consiliere socială, educație formală, non-formală și informală. Activitățile se desfășoară într-o clădire special amenajată și dotată corespunzător nevoilor copiilor, punându-le la dispoziție resursele adecvate pentru realizarea temelor, pentru socializare, recreere, dezvoltarea hobby-urilor. De asemenea, copiii noștri realizează activități de dezvoltare a deprinderilor de viață independentă, cum ar fi efectuarea curățeniei în camerele proprii și în spațiile comune, ajutor la prepararea și servirea hranei, precum și la spălatul veselei, formarea abilităților practice și manuale, confecționarea de felicitări, origami, mărțișoare și mici obiecte artizanale. Copiii, în funcție de preferințe, au posibilitatea să participe la lecții de chitară, orgă, flaut, tobe, la cursuri de dans popular, teatru artistic și pictură. Centrul rezidențial Casa Maria Montini la Vețari este deschis către comunitatea locală, asigurând accesul și condițiile pentru ca tinerii și copiii să poată contacta și implica în viața lor orice persoană, instituție, asociație sau serviciu din comunitate, conform propriilor dorințe. Copiii din Asociația de Asistență Socială și Educație Casa Maria Montini la Vețari sunt minunați, dornici să comunice, să se bucure de cei mai frumoși ani ai vieții și să devină oameni independenți, creativi și valoroși. Ei umplu sufletele noastre și ale celor care ne trec pragul prin deschiderea și căldura pe care o împărtășesc. Vă invităm, veniți să cunoașteți personal această realitate. Mulțumim!